Ce? Nu te-am întrebat, e o întrebare. Nu. Băcă. Hai să mor tu că e deja lângă mine. Să mor tu. Aoleo. Ignite, Cine e? Să mor tu. cred. Îl văd, te văd și pe tine. Tu nu ești 100, dar îl văd. Am văzut killerul, îl mărea pe unul. Pe mine. Era cu scula ridicată. Mamă, ce casa asta, coaie? Are și etaj, bă! Uite-ți, bă! Uite generator. Mi-a dat-o. Asta e. Da, Da, e merge. claros. Deja m-a agățat, nice. Vine spre 2, sunt 2 unul lângă altul. Tu unde ești? În casă sus. Da, el vine spre voi. Nu campează. Bun. Dăm și heal. Hai, e ăla, Rudy. Ce rudim? E, cu ce caracter joacă Rudy? A, Michela? Una cu o pălărie aia. Da, e cea mai bună. Cel mai bun survivor. Cred că e un Am căcat de la făcut aici. over power rău pe ăla. Să uite la mine, killerul, da. Dar nu înțeleg ăsta, ăla cu pisica. Când se aprinde, înseamnă că se uită killerul la tine sau vine. Ăla e unul dintre cele mai bune parkour spancill. Cele mai bune, cele mai populare, da. Iarăși e după mine. O, are și asta aia cu fără de putere. Are porcul meu. Hai în casă, în casă, în casă, în casă. Nu, că nu e după voi, e după mine și după unul. Nu, ce-am zis, celălalt să vină în casă. În cap îmi prag de piu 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 piu. E în casă? Nu știu. Intră, a intrat. Hai di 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 di. L-a luat pe ăla, să ce le-a făcut ăla. Sunt la un generator. Bun. Tu te duci înspre el? Da, nu ce. Bine, eu mai dau voi aici. Nici am și un spre el, dar am văzut cât te dus tu. Vezi că e vine, vine, vine. E în carte gura ta. M-am blocat în doi pereți. Hai. Gamea și gura lui.
Mi-am dat un hook jos. Ce să mă încarc, să mă recover. Fugi, fugi, fugi. Mamă, cu ai păsat sapă jos. Eu sunt. M-a luat. Bă, aici lângă l-aveam. Mâncați-o, gura ta. Hai, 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 hai. Doamne, mâncați-o și griza ta. Dă-mi heal. Așa. Te pup. E după tine încă? Da. Mai îmi permis să fac niște greșeală. Te vine cu oare? Nu. A, urmărește pe tine? Te urmărește, da. Pe mine, da. E prea rapid cu aia, ăsta are viteză mare, rău. Mai rapid ca Turbo ceilalți diesel. healer din joc. Oricum ne-am pișat pe el cu generatoarele, da. Tu să nu vii să mă salvezi, că ai... E la tine? Acum da, a plecat. Vino, vino, vino. Dai. Acum îmi vine spre mine cu tot în gură. Las că m-a salvat asta. M-am blocat. Nu m-a văzut. Muai în caceaș. Hai. Da, Ah, uite, face că trepare. am toolbox-ul. Tu ești lângă noi? Da. Vezi că e aproape. Sunt mortul. Fugiți, coi. Uf. Ce noroc am avut. Hai, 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 hai. Marpt. Haide. Poți să fugi? Nu. Mă prinde. Mama mea aici lângă noi. Tu ești ăsta? Iii! M-a prins panorama aia. Idee. Ăia scapă. N-am cum nici eu să fac nimic. Ba da, vino cu aș dăm heal. Stai puțin. Îmi dau și eu. E lângă tine? Nu, ăia mă pune în hook, stai. Stai că îmi dau și eu heal până atunci, Nu, măcar. că își dau kill, nu fug. Păi și eu tot Care heal îmi hook dau și aceea? eu. Sunt eu aici lângă. Vino, vino, vino. Stai. Vino, vino!
Hai să fugim. Dă-i, fugi. Hai să A moară, venit mă, Islam ăsta. după mine. Gata, atâta pe un heal pot să iau. Aaaa, e după voi? Mamă, cum vine coaie, da! Mamă, mamă! Care e spatele lui? Tu? Nu știu, nu, eu sunt singur. Mamă, Hedge. tu știi cum vedea? Hatch. Ai găsit hedge-ul? Nu. S-a deblocat hatch-ul. Păi da, că e numai singur. Stai la poartă, stai la poartă. Mamă, nu ești la ea să coaie. Hai. Ba? Nu! Fugi, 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 fugi! Este, băi! Este, băi, este! Mamă! Bă, scrieți pe chat că am Mamă, pus mamă, poză, tu știi mamă. cum eram? Eram doi fugeam de aici, eu în Mamă. spatele lui, îl băgărea pe el.